Salutare de lumea și bine v-am regăsit la un episod acest să va fi cu Fortnite împreună cu condus God. Salut fraților! Are și un canal de YouTube, o să fie în descriere la mine la video. Bă, sper să vă placă episodul ăsta. Sperăm și noi să facem ceva. Da, adică sper și o să iasă ceva. O să iasă. Hai să mergem Pleasant, hai Pleasant. Bine. Cred că s-ar putea să murim. Eu vreau să mergem Shifty, nu știu. Sau schimbăm locația sau hai, lasă. Nu, că ai Pleasant, pentru că vreau și puțin acțiune. Bă, da, știu, dar eu nu prea joc super bine spre Simfire, dar mă rog. Da, să-ți dau eu revive. Adică ai văzut și tu cât de rapid mor tilted. Și m-am omorât unul cu pistolul, gândește-te și tu. Știu, aveai pump, dar oricum, pump versus pistol cam... Da, știu. Pump și cu SMG versus pistol. Sau tactical. Da, perfect. Exact ce am luat și tot acum. Eu am un bălț gri. E unul sub mine. Tu ești la casa cu subsol. A, ești lângă mine, bă. Alo. E la mine. Bă, E la mine. e subsol? Îl aștept să iasă. Tu unde ești? Îs doi! Am doi low, așa, bravo. Erau amândoi extrem de low. Lunul i-am... Îmi lași mie shotgun-ul low. Îmi lași mie shotgun-ul low? Ia. Vezi că am și bandaje și el și big shield-ul. Ce? Am bandaje. Da, cam metit. Ok. Dă mie ăla. Ce? Tic-ticul. What? E greu să joci cu burst-ul, frate. Da, știu. Deci am lăsat pe amândoi low. Lunul aproape i-am dat ăsta one burst. Îi mai trebuia efectiv un hit și n-am apucat să-i dau pentru că eu puneam perete și n-aveam timp să mă uit efectiv unde sunt ei. Când îl spărgeau, dădeam la nimereală. Cum mă mai auzi? Da. Uite pe acolo. Unde? Da, s-a ascuns în casă. S-a ascuns în Lasă, hai, merge pe el. Hunting pentru tine. Hai că mergi să le iau. Vrei hunting? Da. Hai, gloanțe? Vrei Sau... glonțe? Da. Ia, să le glonțe. Ia stai. Hai pe. L-am văzut pe unul. A, da? Vrei să vezi ceva? Ia stai. Allahu Akbar. I-am dat nou unul cu dinamita. Bun. Se merge? Bă, aia e a meu. Bine, ia. Las că e mai ok, că eu am shotgun nou și mai ușor joci cu el. Vrei să iei pampul în loc de shotgun nou? Nu, am zis că e mai ok să joci fără să merge cu shotgun nou. Da, că dă mai repede. Campfire. Oh, dă-mi-l. E bine cu. Păi hai să-l punem. Eu n-am nevoie. Și bang, cu viață. Hai, văd. Am tras din greșeală. Ce dat? Hai, văd. Ok. Am pățat pe sună, bă. Îmi place asta. Alo.
Băi, Ia-mi știi ce- pistolul ăsta albastru. Jocul ăsta, îmi place cel mai mult la jocul ăsta dansurile, deci că poți să dansezi. Da, știu, da. Îmi place că ăștia au fost primii care au adăugat dansurile și acum toți s-au luat după ei. Știu. Și PUBG, și Forza Horizon, și tot. Forza Horizon. Da, mă, da, în 4 poți dansezi. Da? Da, da, am văzut la Trex. Până și Clash Royale au adăugat modul de rea live, ca și un fel de tag. Da, știu. Care goblinii? Când acum Forza când a devenit popular, s-au lansat multe jocuri multe jocuri Battle Royale, nu popular. Da, știu, dar nu prea se joacă lumea jocurile alea decât cei care sunt Windows 7, dacă ori exista jocuri Windows 7. Nu, mă, nu, YouTuberii că încearcă. Ai materiale? Am 396 lemn, 174. Ok. Tu ai? Da, am 800 lemn. 800! Da, da, am doar 800 lemn și mai am doar 100 metal pe lângă. Și bricul am de 70. Adică eu total nu fac doar cât lemnul tău. Băi, eu mă uit, dar nu prea văd pe nimeni, dar e ok că am dat high ground după munte. Hai în tilted, hai în tilted. Stai că eu mă uit de oameni pe aici. Ok. Ia stai, hai să ne uităm. Nu mergem direct. Dar cred că sunt tilted unii, că o construcție. Bă, nu știu. Adică mereu sunt în tilted unii. Mă uit, dar Merge pe ei? nu te-ai văzut? Nu, dar... Păi spun că Hai, sunt în vedem tilted. Adică de când nu sunt oameni în tilted? Nu știu, că nu e în zonă. Nici așa. Că și atunci tot rămâne vreunul de la care nu te de. Înțeles, mi-a pus carpul deasupra capului. Hai. Oh, loot! Și cât loot? Știu, s-ar putea să mai Uite, fie. uite, se merge gri pentru tine. A, bun. Unde? Uite, heavy shotgun pentru tine. Ba nu, stai. Nu, nu vreau. Tu ai deja ăla. Uite, metal, nu vreau. E bun și se merge gri. 20 metal. Înțeles. Da, Ok. mi-e frate. Nu-mi trebuie nimica din chest. A, stai. Am găsit bolt. Da. What? Ok. Eu am hunting. Și un big shield. Hai în zonă. Nu, abia puțin departe, dar ajungem. Bă, fiecare cu 2 kill-uri. Avem 4 kill în total. Bă, pentru Pleasant e ok, dar mă rog. Bă, nu chiar, că prezentul a fost și la început de autobuz. Bă, da, știi, dar mulți s-au omorât între ei, știi? Am o întrebare, la challenge-ul ăla, cred că din week 9, cu deal damage with ceva, era și dinamită? Care, mă? La deal damage with sting bomb și nu mai știu ce, era și dinamită? Sting bombs, care... Cred că da, cred. A, deci înseamnă că mi-am făcut challenge-ul. Hai pe munte. Eu vreau să fac tot și pentru XP, că vreau să ajung cât mai repede la
Da, dar eu nu mai am ce să fac, asta e faza. Da, ți-ai terminat acolo. Da, că mi s-a pus aia din tomato. Că zona aparent era pe tomato, știi, și na. Bă, să iau burst-ul ăsta în loc de are verde, dar nu, nu-l iau. Ce ți apare acum? Ce ți apare acum? Nimic, că mi-a dat load screen-ul. Păcat, dar mă rog. Să știu eu că le-am făcute. Ia stai, eu mă uit la Dusty. Cred că s-au bătut. Sau nu, cred că mai sunt. Eu te... Unde? Uite fantome! Unde? Am crezut că i-am aici. L-am văzut. Nu, sincron. Hai la rune. Păi, mergi pe? Hai la rune. Pentru? Nu știu. Mergem în Ce zonă rune cu ele. vrei? Mergem în zonă cu ele. Am full lemn. Mi-am luat 4 de aici. Înțeles. Hai, luăm fiecare câte un chest. Buga, buga, buga. Oh. Nice. Nu snipe, nu snipe, nu snipe, nu snipe, nu snipe, nu snipe. Mulțumesc. Hai că mă duc. Au și eu să iau shit ăsta. Și să mă duc în zonă cu el. Nu. I'm coming to you. Eu zic să nu mai ține fantomele, că... Sau hai să-l țin, să duc. Nu, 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 se bat aici în față. Da? Dar tu cum ți la falling? Mi-am luat 4 damage când am căzut după. Vezi ce batem. Se bat mulțiți. Hai că mai sunt puțin în viață pentru zona. Bă, da. Adică erau 28 meci. Bă, dar urăsc third party, mă, bă, nu ne băgăm, bă, nu vreau să ne Lasă, băgăm, lasă. Eu nu vreau să fiu tot. Am dat un copac. Bă, i-am dat, cât damage i-am dat! I-am dat damage cu timpul, mult. Atât de aici. Wow! I-am dat yellow, Nor. mort. Eu mă duc să iau un ceac-ceac, era un ceac-ceac. Eu mi-am dat heavy shotgun-ul. Ce? Zic că... Ba nu. Vrei tu heavy shotgun legendar că eu mă păstrez shotgun-ul. Pot să mă duc să-mi iau, să-mi dau ceac-ceac. Da, mă, da. Eu vreau să merg eu la verde. Unde e heavy shotgun legendar? Sus, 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 sus. Vezi că e un slurp aici. Da, lasă că îmi dau ceac-ceac. Ok, AK. Nice. Și shotgun-ul nou, și shotgun nou. Și... Da, dă-mi mie. Auzi, ții tu boltul că i-am luat rocket launcher-ul. Bă, dar eu nu vreau bolt, nu-mi place boltul. Facem win, fii atent că facem win. Deci am materiale foarte multe. Vrei să-ți dau? Da, și eu material. Bun, am launchpad. Perfect, ne urcăm pe dealul ăsta. Nu e nici măcar, nu e ăsta. Am 2 trape, perfect. Deci dacă n-am... Hai pe pod în față, hai pe pod în față, că e high ground. Ok, hai. Sau nu, hai mai mijloc. Ba nu, lasă. Eu ultimul sunt nu Bibi, cred. Crezi? Cred că până la urmă nu se bat, nu nimica. Dacă vezi acum, Dark Knight. Da, mă. Ai sniper ceva? Bă, păi poate nu se găsesc, mă. Da, poate. Eu am rocket launcher legendar 12 rachete. Înțeles. Vezi ce-i bat pe toți. Hai pe pod aici. Da, sau poate să ne-l dărâme pe ăsta, de sub noi. Da, poate, dar oricum. Ba nu, nu poate. Ba poate, da, pe greu. Și clar nimeni nu se gândește. Aha. Nu noi, nu cred că dacă noi.
Ba da, nu. Ba, bă, se bat. Hai pe Unde? hai pe. Am launchpad. Înțeles. Aoleo, nu te cred. Vrei să-ți dau miniuri? Da. Ia. Stai aici. Aici stăteam. Ai apucat să pui la spate. Wow, și din spate. Dar nu cred că ne-au dat din spate, cred că Ba nu. ne-au dat în peretele din spate. Ia urcă aici cu mine. De aici, din față. Stai, mă. Dar de unde? Eu mă uit, dar nu văd pe nimeni. Dar dau de unde poate aici din spate. Am luat din spate nostru. Unde, Bă, mă? ți spate. I-am văzut, nord-est, e singur, din câte văd. Mergem pe el? De? Ba, nu știu dacă e singur neapărat. Da, haide. Hai. Nu e singur. Ba da, e singur. Ba nu e singur. Ajutor, eu singur versus 2, nu știu cum zic. Mort. Bravo. 2 versus 2. Haide, bă. Ăsta e lații care s-au bătut atunci. Băi, trebuie să-mi dau miniuri. Dă-ți miniuri. Bine, am cum, că nu sunt zonă. Așa acum. Mi-e frică să nu-mi iau un snipe de undeva. Și eu la fel. Îmi pun pereți așa ca să... Nu știu. Oricum, eu cred că fac acolo unde am văzut noi. Haide, bă, stai unul nostru. Ok. Deci nu te cred, mi-a spart sub mine! Vino... Sau încearcă să-mi dai riva... Nu. Mi-a spart sub mine. Pe bune? Și te pușează ăla. Mi-a spart sub mine cât de boss unde nu puteam... Te pușează și sunt și buni. Fii atent, și ce fac? Cât de boss Ce-a sunt. Și aveam și rocket launcher. Păcat. Hai că poate eu mor tu. Da. Lasă-mă, nu. Lasă că poți să-i bați. Nu par atât de pro. Da, de fapt sunt. Nu par atât de pro, decât sunt. Poți să vii să-mi dai... Nu poți. N-am cum dracu să... Lasă, bă, da, oricum am jucat bine meciul ăsta, aia e. E locul 2? E bun. Da, e bun. Da, să nu ne descurajăm că până la urmă ești în zonă. Ai materiale. Am chiar multe. E bine. Deci am sparg amândoi pereți. Eu zic să nu mai încerci, încearcă să-ți dai miniuri. Poți să intri mil battle cu ei, mă gândesc. Bă, probabil că unul o să coboare și clar o să... O să vin deasupra ta, eu zic să pleci de aici, Mai bine nu. Eu zic mai bine da, pentru că te trag din toate părțile și o să rămâi... Vezi, pleacă! Cum pot să plec? Editează spate, așa. Am o idee. Doar să mă las așa puțin. Da. Am avut o idee. Hai, bă. Dar nu erau nici nubi, asta e faza. Și mi-au distrus mie și mi-au dat falling, mi-au distrus sub mine și mi-au luat falling. Hai, bă. Bă, fraților, îmi pare rău, dar ne-a distrus sub mine și n-am avut ce să fac. Oricum a fost un meci frumos, mă gândesc. Hai, închidem videoclipul acum? Da, mă gândesc. Hai, fac eu outro.
Bă, fraților, cam asta a fost episodul. Eu sper că v-a plăcut și ne auzim pe data viitoare. Pa, pa! Nu uitați să vă abonați la amândouă canale.